votat. Uite aici un colac. Un colac mândru gătit, pentru voi e pregătit. Un colac mândru în bob, pentru tine el e copt, coniță mireasă. Că nu în zadar ești a mirelui aleasă. Așa că te rugăm, poftim, primește colăcerul. Primește-l. Stai, coniță mireasă. Nu te grăbi la luat, cum te-ai grăbit la măritat. Că în casa voastră, conul mire e bărbat. Nu-i așa, oameni buni? Să-i dăm colacul mirelui. Conule mire, te rugăm acum să primești colățelul. Poftim, primește. Și nu bănuiești, auzi, conule mire, dar caută-te în buzunare și vezi de ai multiparale. Dar dacă n-ai nimic, cere-te la nașul un pic. Nașul gospodar. Într-un buzunar are $1, dar în celălalt e oraș. Și acum poftim, convenire, primește colățelul, primește și plătește. Uite așa, aplauze pentru convenire. Deci acum să rupem colacul în două, să vedem ce viață nouă vă așteaptă. Și recomandă. Colacul mirilor e mană cerească. Să-l rupem, să vedem. 1, 2, 3! Bucata cea mai mare e la conul mir, aplauză pentru el! Nu prea se bucură lumea că a rupt mirele colacul. Dar trebuia mirea să scrieți ce aplauze erau. Zic să trăiască mirele și să o îndulcească din acest colac pe conița mireasă și ea la rândul ei să-l îndulcească pe el, pe alesul inimii ei. Și de așa, toată viața. Și o să nu duci acum! Amana mie și leasă! Și vă rog să nu uitați să-i serviți pe mănășei voștri, să guste și ei din colacul mirilor. Că vă spuneam, e mană cerească, trebuie să guste fiecare luntaj din acest colac. Și pe părinții voștri serviți, și pe toată lumea, să guste fiecare din colacul mirilor. Iar muzica să cânte dumneavoastră sus pe cărere, veseliți-vă, e nuntă și e nuntă de băieri, e nuntă frumoasă, nu-i așa?